Încercăm să o împingem, pentru că nu pornește dimineața și de asta suntem cocoțați pe drumul ăsta. Acolo este un pic de vale, sperăm să pornească. Hai, dar îți dai un ghiont. Nu a pornit, așa că trebuie să-i administrăm un pic de spray în nas. Vedeți făcut de aici. S-a lipit la silicon. Du spray-urile. Văd care mi-e inflamabil. Dimineața în câmp și o schimb ediția. Alte spray-uri mai avem? Măcar să pornesc motorul, că de folosi nu prea folosim. Și un miros deosebit. Ești pregătit? Da, spune buton. Hai, în 5 secunde îi dai. 4, 5. Hai! Dă-i! Dă-i! Hop, hop! Dă-i! Nu mai da, gata! Oh, hop! Nu e suficient, gata. Dă-i! Hai, dă-i!
Gata!
4150 de metri. Dar nu păreau chiar în formă, destul de mari. Doar una părea întreagă, restul erau cam muiate de apă. E important că merge. 15 la oră merge, 10 ore 150 km. E cum mai merge de la Iași la Suceava. În 10 ore. Peisajul.
așa arată un orășel minier. Ori toată lumea la muncă, ori azi zi liberă. Una din două. Și acum să vedem care este calea noastră. Foarte multe ateliere mecanice aici. Nu înțeleg de ce. Uite-l, Ford F4. Cam aceeași categorie, adică coteț, doar că nostru e mai mare și mai încet. Trebuie să definezi ceva, dar nu miroase rău, miroase rău, bunier. Când ți-am multești la gura, ești un pic pompat, zice. Da, bun, da, femină.
am ajuns. Uniunii, de fapt e acolo, la 2 km, dar facem un pic oprire la niște locomotive. Eu sunt mare fan cu noi, ruginite. Și când eram mic, mergeam la orășelul copiilor, unde era o locomotivă și mă jucam în ea. Era îngrozitor orășelul copiilor, era un aro dezmembrat, cred că o rabă și o locomotivă. Și ca să vezi surpriză, toate erau pline cu căcat. Deci niște animale de oameni ziceau să căcau în locomotiva aia, în care veneau copiii să joace. Vezi? Vrei să vezi și aici, nu? Cum e? Sper să nu fii și aici. Dar dacă dai ok, sigur e. Gândește că dacă am adaptat un cazan de locomotivă pe aro, am merge doar cu cărbune și apă, nu mai mult. Sau luăm un boghiu, adică niște roți, și prin roți facem o remorcă. În aro trăim, e bine tot și în spate e negru, fum, căldură. De acolo sunt niște oameni. Mergi sigur pe aici. Cineva acasă? Submarin. Acolo e sala.
oxigen, băi. N-are oxigen. Și bușă. Bancă în această localitate care mega frumos. Plat tot. Cred că trebuie să achiziționăm un șofer și mâine să rugăm pe cineva să și am negociat la benzinărie de la 9 bolivari la 5, fără factură. Normal prețul e 3,7, dar pentru străini 9, 8,88, așa că, da. Am câștigat și noi, am câștigat și el, toată lumea a câștigat. Toată viața mi-am dorit sara așa liniște. De unde să știu eu că aici trebuie sărită? Uiunii. E cam sărăcuț orașul. Da, na, însă e specificul. Deșert de munte. Deșert sărat de munte. Hai că suntem încet. Ajungem mai amuși.
noștri copii. Cum îți place Parc Central? Da. N-am buzunar, stau cu mâna, ai problema. Da, e frumos Parcul Central. Ai, având în vedere că suntem în pustiu, bine că este măcar ceva care vrea să fie parc. Dar nu ți-ai zis, ai balast în parc în loc de pământ. Probabil că nu au pământ în jur. Păi hai să analizăm ce avem de făcut aici. Care sunt opțiunile. Opțiunea 1, stăm în parc, ne dăm în scrânge. Opțiunea 2, mergem pe jos și mâncăm o înghețată, dacă au așa ceva. 2. 2, hai. Hai să-mi parcul mai târziu. Știi ce trebuie să facem? M-am gândit la noapte, pentru că nu avem pantă. Ne trezim odată la o oră și pornim motorul, lăsăm 10 minute, închidem și tot așa. Dar nu, facem la 2 ori, că suntem 2 persoane. Da. Tu la 2 ore, Exact. eu la 2 ore și ne intercalăm. După care, exact, facem exact santinelă. Perfect. Facem de gardă. Ar trebui să luăm niște antigel. Haideți, 2 grade la noapte, da? Bă, ce interesant. Oamenii stau cu laptop în parc. Până acum n-am simțit că suntem în secolul 21. Bag la aparat. Ce jucării urâte. Fix. Deci erau și urâte. Ce urâte erau jucăriile. Serios, ar trebui să fie ilegal jucăria urâtă. Man, nu-ți bați joc de copii că îi traumatizezi toată viața. Bă, ce frezor interesant. Dar nu știu unde e acțiunea principală în acest oraș. Supermercat. Pare mega chimică. Cu ce? Ciocolatin să fie. Ciocolatin? Ciocolatin, mă simt latin asta. Fu. Frumos camionul. Concurența. Al día siguiente ya está en venta otra vez. ¿Dónde dice? Are gust similar cu cea din copilărie. În anii 90. Ghețata clasică de la Lactis. Doar că asta nu are vafa aia. Păhărelul ăla comunist, care avea matrița sigur era la Moscova. Și cum intra comunismul într-o țară, ți-aducea de la Moscova matrița pentru vafă. Și pâinea aia pătrată care o găsești la moldoveni. Ne poți face o casă cu aia. Mic. Aia e ok, bere. E premium boliviană din 1907. Nu știu ce să zic. 1907. Interesant. Căutăm o pantă ca să putem să pornim mâine dimineață, dar șansele sunt mici. Într-un deșert. Am
întâlnit în schimb 3 francezi, bicicliști, care au zis bună, ce faci, în română. Și am făcut schimb de contacte să ne întâlnim poate mai târziu. Am găsit antigel. Minus 65 plus 135. Nu vreau la 135 de grade. Nu vreau. Am senzația că am terminat orașul în un sfert de oră. Se vede un deal, munte, dar pentru noi ideal, pentru că suntem de sus, destul de sus aici. Și acum cât e lumină, mergem să căutăm un loc, un pantă, ca să putem parca. Și după, dacă găsim un loc, ne întoarcem în oraș, facem și cumpărături, vedem ce acțiuni mai avem aici și după aia, de seară, mergem la loc, dacă îl găsim. Planul e făcut, sunt gata să-l execut. Pantă? Și zic, cred că e cel mai bun plan. Ar trebui să ajungem la munte. Dormim pe munte. Mai fi varianta 2. Căutăm o șufă. Că șufa noastră a furat-o pe vapor. După asta, dimineața să ne rugăm cineva să-i tragă, dacă rămânem. Uite, totuși este un drum care urcă, vezi? Da. sare și nu. Spraguri și nu.
dar trebuie să facem un culcuș și stăm pe drept totuși. Mergi un pic mai la deal și vezi dacă e mai drept acolo. Dacă merge să mai urci, dacă nu, faci mai drept. Ok. Hop! Cam asta. Ok. Pe o parte, da. Asta îmi faci să aud. Ia, dă drumul la frână. Gata? Asta. Ce? Vezi-mă că e plină acum de... Ești încins și plin cu apă. Ah. Am înțeles. Trebuie scos să dea drumul la apă. Scurg o leacă de apă. Trebuie desfăcut de rădător, da drumul ăla pornesc, să arunce apă, după care băgăm antigel, închidem, lăsăm să meargă ca să plimbe o leacă antigelul. Scot un pic de apă ca să... Nu, ține degetul aici. Ah, da, corect. Vasile, ce-ai făcut? Dar nu e respirație cu la gură. Mi-ai fă o dată, dar mai încet. Ușor, nebunule, că faci... Chiar nu sunt cu tare. Gata. La scump. Vrei scump o os? Scump, da, dar... Ne pregătim de iarnă, adică pentru de seară. Aici ziua 25 de grade, noaptea 2. Dar fiindcă suntem în afara localității, mă aștept să scadă sub 2 grade. Și aș prefera, nu știu. Hai, bă, măcar un lift de antigel. Ce faci? Merge? Fac birou. Și cât timp să copii astea pozele, facem un... din cauza oxigenului, gândesc eu. Facem o salată de ton cu porumb, cu ceapă, cu morcov. Avem răzătoare la băieți în Venezuela, cadou. Și mă uit pe geam, l-a apus frumos. Chiar, aici e chiar un loc frumos de birou. Dar e frig la noapte. Ei, cine lucrează pe acest program la birou? Așa îți lucrez. Ai văzut filmele străine în care ăia se uită așa și vorbesc, da, și apasă, așa îți fac.
E de la oxigen. Nu am.